Foster, știi, mort. Când era la școală, Mike Foster se simțea cuprins de o teamă cumplită. Astăzi se teci, însă îl chinuia și mai rău că de obicei. Terminând de împletit 2 coșulețe impermeabile, băiatul își îndreptă spatele. Soarele, pe cale să apună, lumina fără să încălzească. Aerul toamnei era înviorător. Dealurile, deși încă verzi, prindeau pe aici pe colo pete de rugină. Deasupra orașului se roteau leneș, în aer, avioanele de patrulare. De pupitru se apropie într-o tăcere amenințătoare făptura masivă a învățătoarei, doamna Cummings. Ai terminat, Foster?" îl întrebă ea. Da, doamnă," răspunse el fără ezitare, întinzându-i coșulețele. Pot să plec?" Doamna Cummings examină lucrul cu atenție. Și cum rămâne cu capcana?" întrebă ea cu severitate. Băiatul scotoci în pupitru și scoase la iveală o capcană destul de complicată pentru animale mici. E gata, doamnă Cummings. Am terminat și cuțitul." Îi arătă limba cuțitului, strălucitoare și tăioasă ca briciul. Îl confecționase dintr-un bidon vechi. Învățătoarea luă cuțitul și, cu gesturi de expert, își plimbă neîncrezătoare un deget de-a lungul tăișului. Lama este cam slabă," spuse ea. Ai ascuțit-o prea tare. Se va frânge de îndată ce vei încerca să lucrezi cu ea. Du-te mai bine jos, în laboratorul central de arme și uită-te la cuțitele expuse acolo. Tocește-l de o piatră și fă lama mai groasă." Doamnă Cummings," o imploră Mike Foster, lăsați-mă să o fac mâine, acum nu pot." Doamna Cummings era însă de neînduplecat. Mâine," spuse ea răspicat, trebuie să facem exerciții de apărare pasivă, nu o să mai ai timp pentru cuțit." O să am timp după exerciții, caută el să o convingă. Nu stai prea bine cu exercițiile de apărare pasivă. Bătrâna privi la mâinile și picioarele uscățive ale băiatului. Cred că ar trebui să termin cuțitul astăzi. Mâine vei sta toată ziua afară în câmp." La ce bun să săpăm tranșee în câmp?" întrebă Mike Foster cu o voce tremurătoare. Toți trebuie să știți să mânuiți lopata," explică cu răbdare doamna Cummings. Din toate părțile se auziră râsete înfundate, dar privirea severă a învățătoarei îi liniști pe copii. Ați înțeles cu toții importanța exercițiilor de săpare a adăposturilor? Când va începe războiul, întreaga suprafață a pământului va fi acoperită de sfărâmături și bolovani. Pentru a putea supraviețui, trebuie să ne adăpostim cât mai adânc în pământ. Nu-i așa? Ați văzut cum se vâră cârtițele sub rădăcini? Micile animale știu că sub pământ vor găsi tot ceea ce le trebuie. Cu toții vom deveni niște cârtițe. Trebuie să ne învățăm să săpăm printre dărâmături pentru a readuce la suprafața pământului lucrurile de care vom avea nevoie. Mike Foster se uită la învățătoarea lui cu un aer nenorocit, în timp ce își plimba degetul de-a lungul cuțitului. Doamna Cummings trecu mai departe printre pupitre. Câțiva copii zâmbeau, dar Mike era disperat și nu observă nimic. Oricum, exercițiile de săpare a adăposturilor nu-i vor fi de niciun folos. Când vor cădea bombele, va fi ucis pe loc. Toate vaccinările pe care a trebuit să le suporte la mână, la șold și în alte părți nu vor fi nici ele de vreun folos. Degeaba și-a cheltuit și banii de buzunar. Mike Foster nu va mai fi printre cei vii când asupra lumii se va abate urgia războiului bacteriologic. În orice caz, dacă nu. Sări în picioare și porni pe urma doamnei Cummings, la catedră. Acolo îngăimă desperat. Îngăduiți-mi să plec. Am treabă. Doamna Cummings era obosită, buzele ei se strânseră răutăcios. Numai ochii împăienjeniți de frică ai băiatului o făcură să nu își dea frâu liber. Ce s-a întâmplat?" întrebă ea. Nu te simți bine?" Băiatul rămase pironit locului. Nu putea să-i răspundă. Înveseliți de această scenă, copiii șușoteau între ei și chicoteau. Doamna Cummings bătu supărată cu creionul catedră. Liniște!" strigă ea. După aceea vorbi cu un glas ceva mai domol. Mike, am impresia că funcțiile tale psihologice lasă de dorit. Du-te mai bine jos, la etajul 1, la clinica psihologică. N-are rost să lucrezi când reacțiile sunt tulburate. Domnișoara Gross va fi, cum nu se poate, mai fericită să-ți fie de folos." Nu?" răspunse Foster. Bine, dar atunci ce-i cu tine?" În clasă se stârni din nou rumoare. Cineva încercă să răspundă în locul lui Foster.
Umilit și rușinat, copilului îi pieri și glasul. Tatăl lui este antidefensist, explicară copiii. Nu au adăpost și nici nu sunt înscriși la apărarea civilă. Tatăl lui n-a contribuit pentru avioanele de patrulare și, în general, s-a cam eschivat de la toate. Doamna Cummings își a țintit mirată privirile asupra băiatului care nu scotea o vorbă. Nu aveți adăpost? Copilul clătină din cap în semn că nu. N-au. Învățătoarei nu-i venea să creadă. Bine, dar... Și se opri. Voia să spună, bine, dar aici, la suprafață, veți pieri cu toții, dar se mulțumi doar să întrebe, unde vă veți duce? Nicăieri, răspunseră alții în șoaptă, în locul lui Mike. Toți se vor refugia în adăposturile lor, în timp ce el va rămâne aici, la suprafață. N-are nici măcar permis de intrare în adăpostul școlii. Doamna Cummings era de-a dreptul consternată. Mintea ei îngustă nu putea să accepte ca un elev să nu aibă permis în încăperile subterane ale școlii, prevăzute cu tot ce trebuie. Nu. Era o greșeală, ce nu putea să fie adevărat. Permisul se elibera copiilor al căror părinți contribuiau la apărarea civilă și la înarmare. Dar dacă tatăl lui Foster era antidefensist. Îi este teamă, rosti cineva cu o nuanță de simpatie în glas. Se teme să nu-l prindă atacul aici, la școală, căci el nu o să se poată duce în adăpost cât toți ceilalți. Mike pășea agale cu mâinile vărâte adânc în buzunar. Din când în când lovea cu piciorul în câte o piatră întâlnită pe caldărâm. Soarele era la asfințit. Oamenii coborau din rachetele de comunicații suburbane obosiți, dar bucuroși că se întorc la casele lor, aflate la 100 de mile departare de pista de decolare a uzinei. Departe, pe dealuri, se zărea la intervale regulate câte o străfulgerare. Era turnul de radar care se rotea, fără zgomot, în negurile serii. Avioanele de patrulare își continuau zborul în spirale mari deasupra orașului. Acum erau și mai multe. Se apropiau momentele cele mai primejdioase, orele de amurg. Observatorilor vizuali ar fi putut să le scape din vedere proiectilele de mare viteză, care zboară la mică altitudine. Bineînțeles, dacă acestea ar fi fost lansate. Trecând prin apropiere, Mike auzi vocea agitată a crainicului de la radioziarul mecanic. Război, moarte, o nouă și uluitoare armă creată în țară și în străinătate. Copilul se încovoie și mai mult și își văzu mai departe de drum. Trecea acum prin dreptul unor locuințe concoidale, din beton armat, care semănau între ele ca două picături de apă. Erau cazemate construite din beton ultra-rezistent. În fața lui Mike străluceau puternic, în întunericul ce se accentua, firme luminoase cu neon. Se afla în cartierul comercial plin de forfotă și animație. Îndepărtându-se de o imensă reclamă cu neon, se opri la jumătatea străzii, în dreapta lui se găsea adăpostul public. Se intra printr-un tunel cu turnichet automat, slab luminat, intrarea costă 50 de cenți. Deci dacă atunci s-ar afla pe această stradă cu 50 de cenți în buzunar, ar fi salvat. S-a strecurat deseori în adăposturi publice în timpul exercițiilor de alarmă. Se întâmpla însă să nu aibă la el 50 de cenți. Erau clipe cumplite, asemănătoare coșmarurilor ce-l urmăreau fără încetare noaptea. Atunci se oprea locului, cuprins de groază, fără să poată scoate un singur cuvânt. În acest timp, oamenii treceau grăbiți pe lângă el. Urletul pătrunzător al sirenei se auzea de pretutindeni. Porni mai departe fără grabă. Ajungând în fața imenselor săli de expoziție ale firmei General Electronics, se opri. Se întindeau pe o mare suprafață și erau feieric luminate. Privindu-le, îți dădeau impresia unui dreptunghi uriaș, luminat de flăcări multicolore. În fața vitrinei privi cu atenție, poate pentru a milioana oară, obiectele expuse acolo. Ori de câte ori trecea, se oprea fascinat. În mijlocul uriașei săli se afla expus un singur obiect. Un aparat foarte complicat, alcătuit dintr-o sferă pulsatoare, cu suporți, bare, pereți și ecluze hermetice. Toate reflectoarele erau îndreptate asupra ei. Reclame uriașe elogiau cele 101 de calități ale acestei mașini, de parcă le-ar fi pus cineva la îndoială. S-a pus în vânzare ultimul tip de adăpost subteran împotriva radiațiilor, model 1972. Iată aici principalele lui caracteristici. Lift automat pentru coborâre,
garantat împotriva denivelărilor. Funcționează cu alimentație atomică, se închide ușor. Corpul este alcătuit din 3 straturi. Rezistă sigur la supratensiune quintuplă, fără să se deformeze. Sistem de încălzire și răcire care lucrează cu energie atomică, sistem automat de purificare a aerului. Sistem în 3 etape pentru anularea radioactivității alimentelor și a apei. Sistem în 4 etape pentru tratamentul preventiv al organismului împotriva arsurilor. Sistem complet de tratament cu antibiotice. Condiții avantajoase de plată. Multă vreme nu și-a putut lua ochii de la adăpost. Acesta semăna de fapt cu un tank uriaș, având la un capăt un puț de coborâre în formă tubulară și la celălalt capăt o trapă de siguranță. Adăpostul funcționa cu totul independent. Era o adevărată lume în miniatură. Avea un agregat propriu de iluminat și încălzit, rezerve de aer, apă, medicamente și stocuri aproape inepuizabile de alimente, găseai acolo chiar mai mult decât era necesar. În interiorul acestui adăpost, o familie se afla în deplină siguranță, se bucura de tot confortul și nu avea de ce să se teamă de un atac bacteriologic. Prețul $20.000. În timp ce contempla în tăcere această impunătoare expoziție, unul dintre vânzători ieși din magazin cu intenția de a intra undeva să bea o cafea. "Ce zici, fiule?" aruncă el într-o doară, trecând pe lângă Mike, nu-i rău adăpostul? Foster întrebă repede. "Pot să văd cum arată pe dinăuntru? Dați-mi voie să cobor." Recunoscându-l, vânzătorul se opri din drum. "Va să zic că tot tu ești, drăcușorul ăla împielițat care ne plictisește mereu?" "Aș vrea să intru în adăpost doar pentru câteva minute. Pe cuvânt de onoare că nu stric nimic. Nici nu o să mă ating de ceva." Vânzătorul. Un tânăr blond, ceva mai mare de 20 de ani, rămase pe gânduri, nehotărât. Puștiul se ținea de el Sky. Avea însă cu siguranță un tată și o mamă, și asta înseamnă că există posibilitatea finalizării unei vânzări. Afacerile mergeau foarte prost. Se apropia de sfârșitul lui septembrie și sezonul mort încă nu trecuse. Dacă îi va spune băiatului, "Hai, șterge-o de aici," nu va avea nimic de câștigat. Ei, dar nici așa să-i cotrobăiască orice puștan prin mărfuri. "Nu se poate," hotărâi el în cele din urmă. "Trimiteți babacul aici. A văzut expoziția noastră?" "A văzut-o," răspunse abia șoptit Mike Foster. "Și atunci de ce mai stă pe gânduri?" Vânzătorul făcu un gest larg cu mâna în direcția modelului ce scânteia în bătaia luminii. "Îi cumpărăm în condiții avantajoase vechiul adăpost, ținând seama de amortizări și de vechimea modelului." "Din ce an e adăpostul vostru?" "N-avem adăpost," răspunse Mike Foster. Vânzătorul clipi nedumerit din ochi. "Lasă, vii altădată." "Tata zice că e o cheltuială fără rost. El zice că încearcă să-i sperie pe oameni pentru ca aceștia să cumpere lucruri de care n-au nevoie. El zice." "Tatăl tău este antidefensist?" "Da," răspunse Mike cu amărăciune. Vânzătorul respira adânc. "Bine, puștiulică, păcat că nu putem să facem nicio treabă noi amândoi. Nu ești tu de vină." Vânzătorul stătu puțin pe gânduri. "Dar ce-i veni lui taică-tău? Se mulțumește doar să contribuie pentru avioanele de patrulare?" "Nici asta." Vânzătorul mormăie o înjurătură. Fără îndoială, tipul nu-i decât un iepure care trăiește pe socoteala altora. El se află în siguranță deoarece ceilalți membri ai societății sacrifică 30% din venitul lor pentru întreținerea aparatului defensiv, în permanentă acțiune. Specimene ca acesta se întâlnesc în orice oraș. Fără să se mai poată stăpâni, Mike Foster îl rugă încă o dată. "Lăsați-mă să intru măcar pentru un minut. Nu o să stric nimic. Doar o singură dată. Cine o să cumpere articolele noastre dacă vom îngădui copiilor să cotrobăiască pe acolo?" Acesta nu e un model de demonstrație. Aceste fantezii ne costă mult de fiecare dată. Vânzătorul devenise însă curios. "Cum poți fi antidefensist? Taică-tău a avut întotdeauna gărgăunii ăștia sau l-a apucat așa deodată?" "Tata zice că s-au vândut oamenilor atâtea automobile, mașini de spălat și televizoare, până când aceștia nu au mai putut să cumpere.
El mai zice că avioanele și adăposturile nu pot fi de prea mare folos și că oamenii nu le vor cumpăra niciodată în măsura în care le-o îngăduie mijloacele. El zice că uzinele ar putea să producă mereu tunuri și măști antigaz. Atâta timp cât oamenii vor trăi cu teamă în suflet, le vor plăti. Ei cred că dacă vor înceta să plătească, riscă să fie uciși. Omul se poate plictisi să-și cumpere în fiecare an un automobil nou, dar niciodată nu va înceta să cumpere adăposturi, deoarece va tremura pentru viața copiilor săi. Dar tu ce crezi? Îl întrebă vânzătorul. Vai, ce mult aș vrea să avem un asemenea adăpost, răspunse Mike. Aș dormi în el în fiecare noapte. Poate că nici nu va fi război, spuse vânzătorul. Simțea că băiatul e nefericit și că îi este teamă și de aceea îi zâmbea cu blândețe. Nu trebuie să fii tot timpul alarmat. Probabil că îți pierzi prea mult timp în fața televizorului. Stai mai mult la aer și joacă-te. La suprafață nimeni nu se poate considera în securitate, spuse Mike Foster. Pentru asta trebuie să coboră sub pământ, ori eu nu am unde să cobor. Convingeți babacul să vină aici la noi, mormăi vânzătorul oarecum stingherit. Poate că îl vom putea hotărî noi să cumpere adăpostul. Spune-i să întrebe de Bill O'Neill. Ne-am înțeles? Mike Foster se îndepărtă de magazin și porni mai departe în întunericul nopții. Știa că ar fi trebuit să fie de mult acasă, dar picioarele abia puteau să-i poarte trupul greoi și toropit. Obosit cum era, își aminti de cuvintele pe care cu o zi înainte le spusese la lecție profesorul de cultură fizică. Toată clasa făcea exerciții de oprire a respirației în timpul fugii. Mike nu izbutea să o scoată la capăt. Colegii lui, învinețiți de sforțare, continuau să alerge reținându-și aerul în plămâni, în timp ce el s-a oprit, a expirat și a început să înghită cu nesaț aerul. Foster, îi spusese atunci cu răutate profesorul, ești mort, s-o știi, dacă ți s-ar fi întâmplat asta în momentul unui atac chimic. Dând apoi din mână cu amărăciune, profesorul adăugase, dă-te la o parte și fă exerciții de unul singur. Dacă vrei să rămâi în viață, caută să obții rezultate cât mai bune. De pe veranda casei, Mike văzu că în sufragerie este lumină. Se auzea de acolo vocea tatălui său, în timp ce glasul mamei era mult mai slab. Se afla în bucătărie. Băiatul închise ușa și începu să-și scoată paltonul. Tu ești?" îl întrebă tata. Bob Foster ședea lungit într-un fotoliu. Pe genunchi avea o mulțime de benzi telegrafice și facturi ale magazinului său de mobilă. Pe unde ai hoinărit? De o jumătate de oră te așteptăm cu masa." Tatăl era fără haină. Mânecile de la cămașă erau suflecate și lăsau să se vadă niște mâini palide, subțiri, dar musculoase. Era obosit. Avea ochii mari și negri, părul începuse să-i se rărească. Cu gesturi nervoase, muta dintr-un loc în altul malderele de hârtie. Scuzați-mă, spuse Mike. Tatăl se uită atent la ceas. Du-te și te spală pe mâini. Unde ai întârziat atât? Își privi cu atenție fiul. Dar ce-i cu tine? Ești bolnav? Am fost prin cartierul comercial, îi răspunse Mike. Ce ai căutat acolo? Am privit ultimele modele de adăposturi. Indignat, Bob Foster apucă un malder de facturi și începu să le așeze într-un dosar. Buzele lui subțiri se contractaseră și pe frunte îi se vedeau cute adânci. Respira enervat, aplecându-se greoi să adune benzile care se împrăștiaseră în toate părțile. Mike nu schiță nici cel mai mic gest pentru a veni în ajutorul părintelui său. Familia cina în tăcere. Părea că toată lumea este preocupată de mâncare, că niciunul nu se închisește de celălalt. În cele din urmă, tatăl întrebă. Ce ai văzut pe acolo? Probabil că aceleași vechituri hodorogite. S-au expus ultimele modele 1972, răspunse Mike. Nu diferă cu nimic de modele din 1071. Tatăl aruncă enervat furculița pe masă, câteva dispozitive noi și ceva mai mult crom. Asta-i tot. Se adresă apoi lui Mike răstit. Nu-i așa? Copilul, care se lupta să mănânce o porție de ciulama de pasăre, răspunse. Noile modele au un lift ce funcționează ireproșabil. Nu se oprește în gol la jumătatea drumului. Ajunge doar să intri în lift și restul se face automat.
La anul vor scoate un lift care te va lua el singur și te va coborî în adăpost. Și acest model se va învechi și el de îndată ce se va fi vândut. Se urmărește un singur lucru: să-i oblige pe oameni să cumpere mereu noi modele de adăposturi. Și acestea se aruncă pe piață unul după altul. Suntem încă în 1671. De ce se vinde modelul 1072? Ce nu se mai putea aștepta? Atunci hai să cumpărăm măcar un model vechi, îi scăpă lui Mike printre buze, indiferent care, fie și unul de ocazie. Nu, tu vrei unul nou. Totul să strălucească și să sclipească, pentru că vecinii să fie uluiți. În adăpost să fie cât mai multe cadrane cu indicatoare, manete și tot felul de mecanisme. La cât s-ar urca prețul unei asemenea jucării? $20.000. Tatăl oftă adânc, numai 20.000. Bani gheață? Compania acordă condiții avantajoase de cumpărare în rate. Asta ne-ar mai lipsi, exclamă omul. Am fi nevoiți să plătim toată viața, chiar și dobânzile la rate și adaosurile. Pe cât timp se dă garanția? Pe 3 luni. Și ce facem dacă se defectează? Dacă nu mai funcționează instalația de aer sterilizat și purificat? Dacă după 3 luni se dărâmă adăpostul? Mike clătină din cap. Nu o să se dărâme. Adăpostul este mare și trainic. Bob Foster se făcu roșu caracul. Era un om mic de statură, slab și plăpând. Într-o clipă a avut viziunea întregii lui vieți, atât de bogată în evenimente. Cât de greu i-a fost să-și facă un rost, a trebuit să strângă bani cu bani și s-a învățat să apere dârz cele câștigate: postul, banii, magazinul de mobile cu amănuntul. La început fusese contabil la acest magazin, a devenit apoi director și în cele din urmă patron. Bagă frica în noi de teamă că or să le stagneze afacerile, exclamă el cu desperare, adresându-se soției și fiului. Se tem de o nouă criză. Bob, îi se adresă soția cu un glas liniștit și plat. E timpul să pui capăt acestei dispute, devine insuportabil. Bob Foster clipi repede și des. Ce tot îndrugi acolo, mormă el. Sunt obosit. Blestematele astea de impozite, cât de greu îi vine micului comerciant să evite ruina. Suntem nevoiți să suportăm povară grea a concurenței cu marile magazine universale. Ar trebui să apară o lege. Vocea ei se potoli însă treptat. Mă duc să mă întind pe divan și să încerc să trag un pui de somn. Fața uscățivă a soției lui se acoperi de o roșeață puternică. Oricum, până în cele din urmă, tot o să cumperi un adăpost. Bârfelile în legătură cu noi au devenit de nesuportat. Pe oriunde mă duc, se tot vorbește de noi. Suntem printre ultimii din tot orașul. Toți ceilalți, în afară de noi, plătesc pentru avioanele alea care se rotesc deasupra orașului. Nu, o întrerupse brutal Bob Foster. Nu pot să cumpăr un adăpost. De ce? Fiindcă n-am bani, răspunse el simplu. Se așternu o tăcere grea. Toți banii i-ai investit în prăvălie, spuse în cele din urmă Ruth, și cu toate acestea nu dă niciun venit. O ții mereu pe a ta, nu vezi? Mobilă de lemn nu mai are nicio căutare, ai devenit anacronic. Bob Foster oftă adânc. N-are niciun rost să ne certăm. Mă duc dincolo să ațipesc un ceas-două. O să vorbim despre asta după aceea. Întotdeauna după aceea, spuse cu amărăciune Ruth, soțul ei dispăru însă după ușa salonului. Mike se sculă. Mă duc să-mi pregătesc lecțiile, spuse el, urmându-și tatăl. Pe fața lui apăruse o expresie ciudată. În salon era liniște. Televizorul era închis. În bucătărie, Ruth aranja dispozitivele de control ale mașinii de gătit pentru pregătirea hranei pe luna viitoare. Scoțându-și pantofii, Bob Foster se întinse pe divan și își lăsă capul să-i se odihnească pe pernă. Din cauza oboselii, fața lui căpătase o culoare pământie. Mike se opri puțin nehotărât, apoi se adresă tatălui. Aș vrea să te întreb ceva. Foster mormăi ceva, tresări și deschise ochii. Ce ai spus? Mike stătea în fața lui, privindu-l drept în față. Mai povestește-mi odată cum i-ai dat sfaturi președintelui. Tatăl se ridică puțin. Nu i-am dat niciun fel de sfaturi președintelui, pur și simplu am stat de vorbă cu el. Povestește-mi cum a fost. Ți-am povestit de 1.000.000 de ori. Cum arăta?
Îl întrebă Mike. Arăta. Își început tatăl povestirea pe care o închegase de-a lungul anilor și pe care o memorase cuvânt cu cuvânt. E drept, pe atunci era ceva mai tânăr. Dar de ce a venit aici? Întrebă Mike plin de interes, deși cunoștea toată povestea până în cele mai mici amănunte. Președintele era eroul lui, omul pe care îl admira cel mai mult în lume. Președintele călătorea. În glasul tatălui se simțea o nuanță de amărăciune. A fost și pe aici în trecere. Pentru ce călătorea? Îl întrebă fiul. Vizita toate orașele țării. Nota de duritate în voce se accentuă. Președintele se interesa de felul cum mergeau treburile pe la noi. Voia să știe dacă am cumpărat destule avioane de vânătoare, dacă am cumpărat adăposturi, doze de vaccin împotriva ciumei și instalații radar pentru a respinge eventualele atacuri. General Electronics Corporations abia își deschidea uriașele sale saloane de demonstrații și expoziții. Totul strălucea, sclipea și era foarte scump. Pentru prima oară au fost expuse mijloace de apărare pentru familii. Fața lui Foster se contractă într-un rictus. Toate astea se vindeau în condiții avantajoase, în rate, pretutindeni reclame, afișe, reflectoare, flori și gustări gratuite pentru doamne. Băiatul asculta cu înfrigurare. Îți amintești, Mike, de toate acestea? Cred că da. Îmi aduc aminte de mulțimea oamenilor și de exclamațiile lor de entuziasm. Era foarte cald. Asta s-a întâmplat la 10 iunie, nu-i așa? A fost un eveniment important. Puține orașe primiseră pe atunci marele steag verde, ție ți-a înmânat președintele steagul, nu-i așa, tată? De fapt, ni l-a înmânat nouă, tuturor negustorilor. Toată povestea asta a fost organizată de Camera de Comerț. Era un fel de concurență între orașe, care va achiziționa mai mult și mai repede. Trebuia amenajat orașul și în același timp trebuiau stimulate afacerile. Vezi tu, pe vremea aceea problema se punea în felul următor. Dacă suntem nevoiți să cumpărăm măști antigaz și adăposturi, apoi trebuie să le păstrăm cu grijă. Mare aiureală. Ce stă cineva să distrugă trotuarele sau telefoanele? Strică cineva autostrăzile numai pentru că sunt construite pe socoteala statului. Uite, să luăm de pildă armatele. Ele au existat întotdeauna. Nu guvernul este acela care a organizat dintotdeauna poporul în vederea apărării țării? Eu cred că apărarea asta ne costă prea mult. Se poate că economisesc pe socoteala noastră sume uriașe și în felul ăsta micșorează datoria de stat. Hai, povestește-mi ce a spus atunci președintele, îl întrebă copilul. Foster băgă mâna în buzunar, își scoase pipa și o aprinse. Președintele? Păi ce să spună? Iată drapelul. Băieții, ați făcut o treabă bună. Tu și înăbușit din cauza rotogoalelor de fum înțepător care îi pătrunseră în gât. Îmi aduc aminte că avea fața roșie, dar nu de emoție, ci de căldură. Transpira și zâmbea. Știa să se stăpânească. Pe mulți dintre locuitori îi cunoștea după nume. A povestit și o anecdotă plină de haz. Băiatul deschisese niște ochi mari care exprimau cel mai nobil entuziasm. A făcut un drum atât de lung până în orașul nostru, iar tu ai vorbit cu el, rosti Mike gânditor. Da, am vorbit. În jurul meu, toți strigau cuvinte de salut. Am înălțat uriașul drapel verde al pregătirilor. Și ce i-ai spus? I-am spus așa, asta e tot ce ne-ați adus? O simplă bucată de pânză verde? Din când în când, Bob Foster trăgea câte un fum din pipă. Uite, așa am devenit eu antidefensist. Numai că pe atunci nu știam încă prea bine ce e aia. Înțelesesem însă bine că suntem siliți să facem enorme cheltuieli pentru această nebunie războinică, să cumpărăm lucruri de care n-avem nevoie. Bob Foster făcu o sforțare și își schimbă poziția. I se vedeau mâinile albe, costelive. Fața lui slabă era palidă de oboseală și în ochi i se putea citi resemnarea. Cât spuneai că vor pentru blestemăția aia? Întrebă el cu o voce răgușită. Vorbesc de adăpost. Pentru o clipă, inima lui Mike încetă să mai bată. $20.000. Ei, astăzi e joi, sâmbătă o să mergem la magazin împreună cu mama. Bob își îndesă tutun în pipă care ardea mocnit. Îl vom cumpăra în rate. E toamnă și în curând afacerile trebuie să înceapă să se învioreze.
Cam în vremea asta lumea cumpără mobilă de lemn pentru cadourile de Crăciun. Se ridică brusc de pe divan. Atunci e hotărât, nu? De emoție, Mike nu era în stare să scoată niciun cuvânt. Se mulțumi să dea din cap. Foarte bine, spuse tatăl cu o veselie în care se distingea ușor o undă de amărăciune. Nu o să mai fie nevoie să privești adăpostul din vitrină. Au instalat adăpostul. Treaba asta i-a mai costat $200. Lucrările le-au efectuat o echipă de muncitori îmbrăcați în costume speciale. Fiecare avea scris pe spate General Electronics. Curtea din spatele casei arăta așa ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat. Pământul și arbuștii fuseseră puși la locul lor, nivelaseră terenul și după aceea vârâseră respectuos factura sub ușă. Camionul care transportase adăpostul porni cu mare zgomot de-a lungul străzii și apoi se făcu din nou liniște. Mike Foster stătea lângă mama lui, în aripa din spatea casei. În jurul lor se adunaseră o mulțime de vecini, întrecându-se care mai de care să le laude adăpostul. În sfârșit, spuse domnișoara Carryle, acum aveți un adăpost. Și încă ce adăpost? Nici nu există unul mai bun. Da, e adevărat, se învoi Ruth Foster. Vedea oamenii din jurul ei și se gândea că de multă vreme nu mai venise atâta lume deodată. Chipul ei istovit avea o expresie stranie, părea aproape jignită. Te simți alt om, spuse ea pe un ton destul de aspru. Da, firește, în cuvință domnul Douglas, care locuia la capătul străzii. Acum aveți unde să vă adăpostiți. El răsfoi cartea groasă cu instrucțiuni, lăsată de muncitori. Vedeți, aici spune că adăpostul poate să cuprindă toate proviziile necesare pentru un an de zile. Cu alte cuvinte, poți locui acolo 12 luni fără să ieși afară. Dădu admirativ din cap. Adăpostul meu e de tip vechi, model 1909. Poate să cuprindă alimente și alte provizii numai pentru 6 luni. Poate că. Lasă, dragă. Pentru noi e bun și adăpostul pe care l-avem, interveni soția lui. Vocea ei exprima invidie și mâhnire. Ne dai voie să coborâm și să-l vizităm, Ruth? Cred că e în stare de funcțiune, nu? Mike scoase un sunet nedeslușit și porni repede înainte. Mama zâmbi, înțelegându-i dorința. A și zburat, vrea să fie primul în adăpost. De fapt, pentru el l-am și cumpărat. Cu multă băgare de seamă, temându-se parcă să nu atingă ceva, Mike ajunse la intrarea adăpostului. Trapa era mare pentru el, căci fusese construită ca să poată fi utilizată de un om matur. De îndată ce băiatul păși în lift, acesta se puse în mișcare și cu un șuierat ușor se cufundă în corpul adăpostului. Jos lumina se declanșă automat. Adăpostul era absolut gol, nemobilat. Nu se aduseseră încă niciun fel de rezerve. În aer plutea un miros de lac și ulei de motoare. Sub picioarele băiatului funcționau cu un zgomot surd generatoarele. Cum a intrat Mike, s-au pus în mișcare sistemele de purificare și dezactivare a aerului. Contactele și cadranele instalate în peretele de control s-au luminat într-o clipă. Băiatul se așeză pe podea, cu genunchii la gură. Chipul lui avea o înfățișare serioasă. Ținea ochii larg deschiși. Nu se auzea decât uruitul generatoarelor. Celelalte sunete nu străbăteau până la el. Mike ar fi vrut să nu mai plece niciodată de acolo, ar fi fost în stare să stea o veșnicie fără să se urnească din loc. Adăpostul era prevăzut cu toate cele necesare. Acum nu mai avea în adevăr nevoie de nimic și nu se mai temea de nimic. Nu se auzea decât uruitul generatoarelor, iar de jur împrejur nu se vedeau decât pereții goi. Simți nevoia să strige. Țipătul lui răsună puternic, triumfător, iar ecoul îl plimbă de la un perete la altul, amplificându-l. Închise instinctiv ochii și strânse pumnii. Inima îi se umflă de bucurie. Colegii lui de școală știau de toate cele petrecute încă înainte ca Mike să fie intrat în clasă a doua zi de dimineață. Toți zâmbeau bucuroși, își dădeau cu coatele și îl felicitau. E adevărat că părinții tăi au cumpărat noul tip de adăpost al lui General Electronics, model C72, îl întrebă Carl Peters. Da, răspunse Mike cu o siguranță în glas pe care nu o cunoscuse mai înainte. Veniți când vreți, spuse el pe un ton cât mai nepăsător, să vi-l arăt și vouă. Și trecu mai departe, urmărit de privirile invidioase ale colegilor. Așa, Mike, îi se adresă domnișoara Cummings la sfârșitul orelor,
înainte ca băiatul să plece acasă. Cred că acum ești mai bine dispus. Oprindu-se în fața catedrei, Mike simți o oarecare stânjeneală, dar încerca totodată și un sentiment de mândrie. Da, recunosc el. Tatăl tău contribuie acum și la întreținerea avioanelor de patrulare? Da, doamne, contribuie. Ai și permis de intrare în adăpostul școlii? Fericit, îi arătă învățătoarei o mică brățară albastră pe care o purta la încheietura mâinii. Tata a trimis un cec prin poștă către banca orașului pentru toate contribuțiile la oaltă. El zice că din moment ce și-a cumpărat adăpost, le va plăti acum și pe toate celelalte. Vezi, de azi înainte ești la fel ca și toți ceilalți colegi ai tăi, îi zâmbi de la catedră bătrâna învățătoare. Mă bucur pentru tine. Acum ești pro-defensist, cu toate că, de fapt, acest termen nici nu există. Ești. La fel ca și ceilalți. A doua zi, radioziarele mecanice făceau cunoscută o știre senzațională. Primele vești despre noul șrapnel perforant sovietic. Bob Foster stătea în mijlocul sufrageriei și ținea în mâini peliculă de ziar. Fața lui uscățivă era roșie de mânie. Blestemăție, ăsta e un adevărat complot. Și continua clocotind de mânie. Abia am reușit să cumpărăm adăpostul și iată ce s-a întâmplat. Poftim, privește și vârâ știrea sub ochii soției sale. Ți-am spus că așa se va întâmpla. Știu, am citit, îi răspunse Ruth răutăcios. Dar tu ce crezi că toată lumea va sta în loc pentru tine? Ei își perfecționează continuu armamentul, Bob. Săptămâna trecută au apărut știri despre fulgii care pătrund prin porii țesuturilor. Acum se vorbește de șrapnelul perforant. Sper că nu-ți imaginezi că vor opri progresul tehnic, pentru că tu ai cedat și te-ai hotărât până în cele din urmă să-ți cumperi un adăpost, nu? Soțul și soția se priveau față în față. Și ce trebuie să facem acum? Întrebă liniștit Bob Foster. Am auzit că au de gând să scoată niște adaptoare, spuse Ruth, ducându-se spre bucătărie. Ce fel de adaptoare? Pentru ca să nu fie nevoie de alte adăposturi. Am văzut o reclamă televizată. O să apară acum pe piață o rețea metalică specială. Nu trebuie decât să o aprobe guvernul. Rețeaua se fixează pe pământ și captează schijele șrapnelelor perforante, alcătuind un fel de perdea care le obligă să explodeze la suprafață, fără să le permită să perforeze pereții adăpostului. Și cât va mai costa și afacerea asta? Prețul nu era încă anunțat. Mike Foster ședea ghemuit pe divan și asculta discuția părinților. Aflase despre toate acestea încă de la școală, din timpul lecției, în legătură cu soiurile de fructe de arbuști fructiferi sălbatici. Copiii studiau aceste soiuri pentru a ști să deosebească cele comestibile de cele otrăvite, când deodată sună clopotul, anunțând o adunare generală. Directorul a citit știrea cu privire la șrapnelul perforant și a ținut apoi o lecție în legătură cu măsurile de prim ajutor în cazul apariției noilor specii de bacil de tifos recent descoperite. Părinții nu terminaseră încă de discutat. Va trebui să cumpărăm și rețeaua, spuse liniștit Ruth Foster. Dacă nu o să avem rețea, atunci este ca și când n-am avea adăpost. Șrapnelul perforant este destinat special pentru a străbate învelișul exterior și a repera automat trupurile oamenilor, de îndată ce rușii vor începe să-l producă în serie. O să cumpăr rețeaua, spuse Bob Foster. Cumpăr și rețeaua împotriva șrapnelului perforant și tot ce o să se mai născocească. Cumpăr absolut tot ce există de vânzare, fără nicio excepție, totul. De ce intri așa de ușor în panică? La drept vorbind, această joacă are o superioritate evidentă în comparație cu vânzarea de automobile și televizoare. Ai de a face cu o marfă pe care ești pur și simplu nevoit să o cumperi. Nu sunt obiecte de lux. Nu se cumpără pentru a uimi vecinii și nu se poate lesne renunța la ele. Achiziționarea sau neachiziționarea acestor obiecte este o problemă de viață și de moarte. Fără ele pieri. S-a spus dintotdeauna că pentru a vinde trebuie să bagi frica în oameni, să le strecori. Însuflet un sentiment de nesiguranță, să le spui că miroase urât ori că au o înfățișare caragioasă. Această idee este însă superioară tuturor celor de până acum. Niciun mijloc împotriva transpirației sau pentru creșterea părului nu se poate măsura cu ea. Dacă nu cumperi, ești sortit pieirii.
Cel mai convingător argument, cumpără sau mori. Iată noua deviză a comerțului. Instalează-ți în curte ultimul model de adăpost lansat de firma General Electronics împotriva bombelor cu hidrogen sau ești de pe acum un om mort, nu? Bob Foster își lăsă capul, care i-a târnat greu, pe masa din bucătărie. Bine, mă predau. Am să mă las târât de curent până în capăt. O să cumpăr această blestemată de rețea în preajma Crăciunului, la fel ca și alții. Adaptoarele. Perdele în rețea ale firmei General Electronics Corporations au produs o adevărată senzație. Se înserase. Mike Foster mergea încet pe străzile pline de lume. Era o seară de decembrie. În fiecare vitrină se vedeau rețele de diferite forme și dimensiuni pentru toate tipurile de adăposturi. Aveau diferite prețuri accesibile oricărei pungi. Pe străzi, mulțimea era veselă și agitată. Forfotind ca în fiecare an în ajunul Crăciunului, oamenii se îmbulzeau veseli, încărcați cu pachete și îmbrăcați în paltoane călduroase. Vântul ridica din când în când vârtejuri de zăpadă care împânzeau văzduhul. Automobilele înaintau încet pe străzile tixite de oameni. Pretutindeni străluceau lumini și reclame cu neon. Vitrinele îmbrăcaseră haină de sărbătoare. Casa lui Mike era cufundată în întuneric și liniște. Părinții nu se întorseseră. Erau încă la magazin. Afacerile lui Bob Foster mergeau prost și soția lui înlocuia un funcționar. Mike nu rămase mult în casă. Inima lui bătea cu putere și era emoționat. Ieși pe dibuite prin ușa din spate care dădea în curte. În fiecare zi, cum se întorcea acasă, el cobora sub pământ, în adăpost, simțindu-se ocrotit în acest imens corp de oțel. Totul era acolo ca și în prima zi. Cu singura deosebire că acum încăperea era aprovizionată cu toate cele necesare și nu mai era goală ca atunci, când coborâseră pentru prima dată. Exista acum acolo o cantitate considerabilă de conserve, se găseau perne, cărți, un televizor, benzi fonografice, tablouri, goblenuri viu colorate și chiar vaze cu flori. Mike petrecea ore fericite în adăpost, într-o desăvârșită singurătate. După masă se grăbea să coboare acolo și rămânea până când trebuia să se ducă la culcare. Uneori, noaptea târziu, când părinții dormeau de mult, el se sculă în tăcere și se strecura tiptil către intrarea adăpostului și cobora. Acolo stătea până dimineața. Mike coborâ șovăind treptele terasei din spatele casei și încremeni. În fața lui se căsca o groapă uriașă, ca o gură imensă și știrbă ce se deschide larg către cer. Adăpostul dispăruse. Copilul rămase locului împietrit. Pentru el timpul se oprise în loc. Nu vedea și nu auzea nimic. Stătea nemișcat, trupul său își pierduse elasticitatea, înțepenise. Continua să privească groapa uriașă unde fusese până nu de mult intrarea în adăpost. Puțin mai târziu se pomeni alături de el cu tatăl său. "Ești de mult aici?" îl întrebă Bob. "De cât timp stai, Mike? Răspunde-mi, băiete." Făcând un efort uriaș, Mike reuși să se desprindă de lângă groapă și intră în casă. "Te-ai întors mai devreme, bolboroșel." "Am plecat din adins mai repede de la magazin. Vroiam să fiu aici la venirea ta." Adăpostul a dispărut. "Nu-l mai avem," spuse Bob Foster cu un glas rece și aproape lipsit de viață. "Nu mai avem adăpost, iartă-mă, Mike, dar am telefonat la biroul firmei și i-am rugat să vină să-l ia." "De ce?" "N-am mai putut plăti ratele. Acum, cu toate că e Crăciun, toți cumpără rețelele acelea. Eu nu sunt în măsură să concurez cu firmele care vând rețele." Tăcu câtva timp. Continuă apoi cu o nuanță de amărăciune în glas. "De altfel, firma s-a purtat cu mine destul de frumos. Mi-a dat înapoi jumătate din banii mei rămași." În vocea lui se simțea acum o ironie amară. Știam că dacă voi restitui înainte de Crăciun, nu mă vor strânge cu ușa. Adăpostul va fi revândut. Mike tăcea. "Încearcă să înțelegi," continuă tatăl. "Problema se punea în felul următor. Ori adăpostul, ori magazinul. Dacă am fi pierdut magazinul." "Am fi pierdut absolut totul," continuă băiatul. Bob îl apucă pe Mike de mână. "Și atunci am fi pierdut în orice caz și adăpostul." Degetele lui subțiri și puternice strângeau convulsiv mâna băiatului. "Tu ai crescut, ești mare acum, e timpul să înțelegi."
Vom cumpăra mai târziu un alt adăpost. Poate nu chiar cel mai mare și mai scump, dar totuși vom avea unul, e sigur. Am făcut o greșeală, Mike. Mi-a fost peste puteri. Îndeosebi când a trebuit să mai cumpăr și blestematele alea de adaptoare. Voi continua însă plata contribuției pentru avioanele de patrulare și cotizația pentru adăpostul tău în localul școlii. Vezi bine că nu e o chestiune de principiu, continuă tatăl cu o nuanță de desperare în glas. E peste puterile mele, pur și simplu. Înțelegi, Mike? N-am putut cu niciun chip să procedez altfel. Mike își retrase mâna și porni către ușă. Unde te duci? Niciun răspuns. Vântul rece și pătrunzător al nopții de iarnă ridica vârtejuri de zăpadă. Afară era numai vânt și ceață, nimic altceva. Bill O'Neill era obosit. Ceasul din perete arăta în sfârșit 9:30. Acum putea să închidă ușile, să încuie uriașul magazin scăldat în lumină și să se piardă în forfota străzii. Oamenii se grăbeau de la lucru spre casă. Slavă Domnului! Oftă Bill în timp ce deschidea ușa pentru a conduce și ultima cumpărătoare. O doamnă mai în vârstă, încărcată cu tot felul de pachete. Închise zăvorul cu cifru și trase oblonul. Ce mulțime! Exclamă el privind în stradă. Niciodată n-a fost parcă atâta animație. Pentru astăzi am terminat, spuse Connors, care stătea la casă. Eu număr banii și în timpul ăsta te rog să controlezi dacă totul e în ordine. Vezi dacă n-a mai rămas cineva. O'Neill își dădu pe spate părul, blond, și își desfăcu puțin cravata. Cu multă satisfacție își aprinse o țigară și începu să facă rondul, controlând fiecare colțișor. Deconectă impunătoarele aparate produse de firma General Electronics Corporations și se apropie de uriașul adăpost care ocupa toată partea centrală a etajului. Se ridică pe o scară până la intrarea adăpostului și trecu pe platforma liftului. Cu un scârțâit ușor, acesta a început să coboare și o secundă mai târziu, Bill se găsea în încăperea adăpostului, asemănătoare unei peșteri. Într-un colț ședea, ghemuit, Mike Foster. El își proptise bărbia pe genunchi și cu mâinile lui slabe își cuprinsese gleznele. "O, Doamne!" exclamă O'Neill, "dar ăsta e puștiul nostru." Mike tăcea. Își strânse și mai tare picioarele și își ascunse și mai adânc fața în genunchi. "Ce dracu faci aici?" întrebă O'Neill mirat și enervat în același timp. Furia îi spori. "Se pare că părinții tăi și-au cumpărat un adăpost?" "Ah, da, îmi amintesc. A fost nevoie să-l luăm înapoi." Liftul îl aduse în adăpost și pe Connors. "Ce faci? Te-ai împotmolit aici? Hai să mergem." În aceeași clipă dădu cu ochii de Mike. "Ăsta ce face aici?" "Condul până sus și trimite la casă." "Haide, băiete," îi spuse cu blândețe O'Neill. "E timpul să pleci acasă." Mike nu se urnea din loc. Cei doi bărbați se priviră lung. "Cred că o să fie nevoie să-l scoatem de aici cu forța," spuse Connors posomorât. Au avut foarte mult de furcă cu Mike, băiatul se împotrivea cu desperare. Se agăța și se zbătea fără să scoată un cuvânt. Zgâria, se zvârcolea, dădea cu pumnul, mușca. Fără multă vorbă, cu îndemânare, bărbații l-au adus până la ieșirea principală a magazinului și l-au aruncat în stradă, trăgând imediat după aceea zăvoarele. "Uf!" exclamă Connors, lăsându-se să cadă pe un scaun de lângă teșghea. O mânecă îi era ruptă, pe obraz avea o zgârietură adâncă și plină de sânge, ochelarii îi atârnau pe o ureche, iar părul îi era ciufulit. Era mort de oboseală. "Ce-ar fi să chemăm poliția? Ceva nu e în regulă cu acest băiețaș." O'Neill stătea lângă ușă, gâfâind și privind în întuneric. Îl vedea pe băiat stând pe trotuar. "Mike a rămas acolo unde l-am lăsat," spuse el în surdina. Pe stradă oamenii treceau grăbiți ocolindu-l. În cele din urmă, un trecător se opri și îl ridică în picioare. Băiatul se smulse și dispăru în întuneric. Omul își adună pachetele pe care Mikey le trântise în zăpadă, se opri o clipă și porni mai departe. O'Neill își întoarse privirile spre colegul său. "Ce pui de drac?" spuse el ștergându-și fața cu batista. "Știu că ne-a dat de furcă." "Dar nu înțeleg ce o fi cu băiețașul ăsta." N-a scos o vorbă. "Crăciunul este cel mai nepotrivit moment pentru a restitui lucrurile cumpărate," spuse O'Neill.
Cu mâna tremurând de oboseală își luă paltonul. Păcat, aș fi vrut ca adăpostul să rămână la ei. Connors ridică din umeri. Pentru ochii lui frumoși? De ce naiba n-am fi în stare să înțelegem puțin și situația lor? Poate că am fi. O'Neill vorbea mai mult pentru el. Am fi putut să le lăsăm acestor oameni adăpostul la prețul de fabricație. Connors îl privi răutăcios. La prețul de cost? Dar nu-ți dai seama. În cazul ăsta, toți ar vrea să cumpere la același preț și n-ar fi deloc echitabil. Cât am putea rezista în aceste condiții? Cât ar putea rezista General Electronics Corporations dacă ar face asemenea afaceri? Cred că nu prea mult, recunosc cu vrând nevrând O'Neill. Judecă și tu, spuse Connors râzând. Ar fi bine să bei ceva. Hai în magazie, am acolo în dulap ascunsă o sticlă de whisky. Te încălzești și tu puțin înainte de a pleca spre casă. Dai peste cap un whisky și să vezi cum o să te simți mai bine. Mike Foster hoinărea fără nicio țintă pe strada întunecată în mijlocul oamenilor care se grăbeau să-și ducă acasă cumpărăturile. Nu vedea nimic în jurul său. Oamenii îl îmbrânceau, dar el părea că nici nu le simte prezența. Pretutindeni ardeau lumini, se auzeau hohote de râs, automobilele claxonau vesel. Mike avea mintea cu totul întunecată. Creierul lui nu mai funcționa, de parcă ar fi fost mort. Mergea ca un automat fără să gândească și fără să simtă nimic. În dreapta lui strălucea orbitor în întunericul nopții o uriașă și multicoloră firmă cu neon. Pace pe pământ și între oameni bună înțelegere. Adăpost public. 50 de cenți intrarea. Sfârșit. Dacă ești pasionat de cărți audio, te invităm să vizitezi site-ul www.cărțiaudio.eu, o platformă dedicată iubitorilor de literatură, oferind acces la sute de romane și cărți audio în limba română, citite de naratori umani. Acesta reprezintă singurul site din România care pune la dispoziție o vastă colecție de cărți audio de diverse genuri, de la clasici ai literaturii române și internaționale până la titluri moderne. Utilizatorii pot asculta cărți audio de înaltă calitate, înregistrate cu vocea unor naratori profesioniști, iar platforma este accesibilă oriunde și oricând, fiind o modalitate excelentă de a te bucura de lectură într-un mod practic și plăcut. Îți dorim audiție plăcută! Acest video este sponsorizat de Integrame.ro. Integrame.ro este un site unde se pot rezolva gratis integrame. Sunt peste 11.000 de integrame interesante de rezolvat. Nu este nevoie să te înscrii. Poți să intri să te delectezi rezolvându-le online, absolut gratuit. Ai rămas fără bani pe telefon și nu mai poți să trimiți SMS-uri? Intră pe www.smsgratis.ws și trimite gratuit în orice rețea din România, Orange, Vodafone sau Telecom. Intră acum pe www.smsgratis.ws. Este gratuit și liber. Exchange.ro este cel mai simplu și rapid convertor valutar. Pe acest site poți să convertești din lei în orice valută sau invers, ai acces la arhiva cursului valutar din trecut. Poți afișa graficul de evoluție al mai multor valute pentru orice perioadă. Intră pe www.exchange.ro de fiecare dată când lucrezi cu valuta și vrei să faci conversii.